Ceau, sunt Marlen, fata română de la Sabori Urbane și astăzi vom face prăjitura simplă cu vișine. Mama e tot aici. Hello! O ajut pe fiica mea. Am zis să încercăm să fac și așa și eu mai mult, să fiu mai autonomă un pic. Pentru rețeta asta avem nevoie de următoarele: 8 ouă, 250 de făină, 200 de zahăr, din nou niște sare, niște zahăr vanilat bourbon, coajă rasă de la lămâie, 50 de ulei și 1 kg de vișine, în cazul nostru sunt congelate și fără sâmburi. Da, deci kilogramul de vișine era de vișine proaspete, cu tot cu sâmburi, care după curățarea de sâmburi rămân cât avem noi acolo, cam 850. Și pe acelea trebuie să le scurgem foarte bine, ca să nu avem extra zeamă. Și să începem. În primul rând punem cuptorul la preîncins, la 180 de grade Celsius cu ventilație, căldură sus și jos. Da? Sau țeaptă medie spre înalte la cele pe gaz. Da, corect. Am separat și ouăle și le-am pus în boluri separate. Aici avem albușurile, iar bolul trebuie să fie foarte curat, să nu fie deloc uns. Vom începe prin a le bate cu un păr de sare. Da. Iar apoi când se formează spuma, vom pune și tot zahărul. Mai târziu. Dă-i drumul acum la bătut. Pe viteză maximă batem albușurile. Nu contează dacă sunt reci, dacă sunt la temperatura camerei. Acum îl vom opri scurt și punem tot zahărul deodată. Exact, nu trebuie pus în etape, tot zahărul, tot se pune deodată. Iar acum continuăm baterea până când se formează bezea. Până iese bezea fermă, lucioasă, netedă, care stă pe tel. Spuma s-a bătut? S-a bătut bine, pentru că aici multe gospodine greșesc, nu bat suficient albușurile. Bun, după ce s-a bătut spuma bine, vom adăuga gălbenușurile, coajă de lămâie și vanilia și le vom mixa la viteză mică. Mai mică, așa, medie să zicem. Medie. Până se încorporează acolo, vezi și tu că aluatul devine galben, adică spuma, dar nu mult. Cam atât. Mai ajută-te de spatulă și curăță un pic pereții vasului. Încet să nu stricăm spuma. Nu stricăm aici, ținem de bulele de aer pentru că ele sunt afânătorul nostru natural. Prăjitura noastră simplă cu vișină, Sabori Urbane, nu are praf de copt. Ea este pufoasă de la aerul acumulat în albușuri și de aceea insistăm ca albușurile, acea bezea, prima parte, albușurile cu zahărul să fie foarte bine bătute. Mai poți câteva secunde să mixezi partea asta, dar tot așa la viteză medie. Și acum ce zice rețeta? Că punem jumătate din făină. Cernută. Păi cernută ea de acolo, da. Că e o făină uscată bună. Pune jumătate, dă-i drumul acolo. Jumătate. Așa, nu într-un singur loc, totdeauna punem de jur împrejur. Păi bine. Și uleiul, tot așa, îl stropești să fie în spirală, nu într-un singur loc îl punem. Dă-i drumul așa de jur împrejur. Pe tot în spate. Ok? Câteva ture îi dai numai la viteză medie. Oprim și punem restul de făină. Ridici cârligul. Uite ce fain se ține, nu curge, nu nimic. Ăsta e aluatul cel mai bun pentru prăjituri cu fructe. Noi toată vara facem prăjitura asta cu vișine, cu cireșe, cu căpșuni, cu felii de caise, de, cum se zice la Arad, caise, nu? Caise. Caise, da. Și continuăm. Și ultima mixare, tot așa cu simț. Pe viteză medie, să nu mai vedem făina deasupra, dar nu mult. Cam asta este consistența. Iar acum avem timpul să punem în tavă. Da. Luăm. Tava e cam de 30 pe 40 de centimetri și destul de adâncă și tapetată cu hârtie de copt. Pe vremuri, bunica ungea tava cu un pic de ulei sau cu unt și o tapeta cu făină, dar acum avem hârtie de copt și o folosim. E mult mai simplu. După ce am turnat, îl și nivelăm un pic.
aranjăm încât să fie în toată tava și cât de cât uniform. Curățăm spatula bine. Exact, dar să nu Foarte pierdem bine. prea mult timp ca să nu iasă aerul din... Puneți spatula deoparte și dai drumul cu vișinele, că acum ne grăbim să nu pierdem aerul din albușuri. Exact. Deci nu pierdem vremea. Vișinele bine scurse le presărăm deasupra din belșug. Dacă le dăm drumul de mai de sus, ele au inerție și se duc mai la fundul tăvii. Dacă le lăsăm așa mai ușor, vor rămâne la suprafață. Prăjitura cu vișine trebuie să fie plină cu vișine. Iar acum prăjitura este gata, e dat la cuptor. Okay, prăjitura simplă cu vișine este gata. Vedeți, au rămas și foarte fain la suprafață. Nu s-au scufundat toate, evident câteva se vor scufunda că se mai întâmplă. Fără să le dăm nici prin făină, nu. Aici aluatul contează cel mai mult. Faptul că e un aluat cu o spumă bine bătută. Și acum ce mai facem? Pudrăm cu un pic de zahăr. Cât este încă virgulă caldă, Fierbinte. fierbinte, o dăm cu... O pudrăm cu un pic de zahăr, pudră vanilat, pentru că vișinele sunt destul de acre. Dacă o facem cu cireșe sau cu căpșuni sau cu piersici, nu prea ai nevoie. La caise, da, acolo mai trebuie zahăr, că și alea sunt destul de acre. Și ce trebuie să facem acum? Să așteptăm să se răcorească în tavă, o lăsăm așa cum e, vreo jumătate de oră, urmă să avem bucuria de a o gusta. Ce fain a ieșit? Super, Marlin, felicitări! Mersi. Dar tuturor le iese așa de bine, Da. că e rețeta bună, pur și simplu, nu dai greș cu ea. Acum haideți să tăiem și să o așezăm. S-a răcorit un pic, nu? Da, nu mai e nici măcar Nu o tăiem călduță. caldă totuși, da, să fie călduță, că e bună călduță, dar nu fierbinte. Cu grijă. O scoateți din tavă ca să nu vă tăiați tava. Da, să cu cuțitul ne nenorocim tăvile de teflon, nu tăiem în teflon. Foarte bine. Dă-te așa cu felii de 7-8 cm lățime. Și pe urmă cât tai? În 4, nu? Fiecare să fie 4 felii Da. pe șiră. Să fie elegantă. Cum terminăm de așezat. Plină de fructe, uite cum. Extraordinar de bine arată. Și sunt gata de servire. Ăsta e chiar colț și totuși are multe fructe. Ce să mai zic de o bucată din mijloc. Uite aici. Uite cum se rupe. Asta înseamnă pufos, coaptă perfect, nici o parte de aluat crud, ci plină de vișine de sus până jos. Hai să gustăm. Hai să vedem. Foarte pufos așa. Și nu e necăcioasă. Nu e seacă. Din câte ați văzut, procedeul este foarte simplu. Nici nu durează neapărat foarte mult, nu trebuie să așteptați ore după aia să se răcească. Și veți avea garantat un rezultat fain, bun. Păi, na, evident, e saborul bane, deci, na. Ciao!